Salutare, dragi hărnicuți și hărnicuțe! De sărbători, eu întotdeauna pregătesc și ceva ronțăieli. Fac un aluat cu brânză și unt, din care decupez covrigei, sărățele, peste ele presar mac, chimen, susan și puțină sare grunjoasă. Sunt foarte apreciate și binevenite. Ceea ce îmi place foarte mult la acest aluat este că se poate păstra în frigider cel puțin 5 zile. Puteți să-l faceți în avans și atunci când aveți timp, faceți ronțăielile. Să vedem lista de ingrediente. ...500 de grame de făină, 300 de grame de brânză împărțită în 150 de grame brânză de burduf și 150 de grame brânză tare de oaie. Aceasta este brânză de horezu. 150 de grame de unt gras moale, 160 de ml de lapte rece, un ou de la frigider, o linguriță de sare, adică 6 grame, o lingură de zahăr nu foarte plină, adică 25 de grame, încă un ou pentru uns și pentru decor puteți alege mac, susan, chimen și sare grunjoasă. Mai întâi dăm pe răzătoare brânza tare. Așa cum am spus mai devreme, aceasta este brânză de oaie de horezu, dar se poate folosi și telemea de oaie, telemea de vacă, chiar și de capră. Punem făina într-un bol încăpător. Poate fi orice tip de făină, 3 nule, 650, 480. În ea adăugăm sarea și zahărul. Zahărul nu este obligatoriu, cine nu vrea nu-l pune, dar mie îmi place să adaug și puțin gust dulce. Amestecăm. Apoi adăugăm laptele, poate fi lapte gras sau lapte degresat, și oul. Acestea trebuie să fie reci, de la frigider. Brânza de burduf, brânza rasă și untul trebuie să fie la temperatura camerei. Din unt păstrăm o bucățică de 25 de grame pe care o vom folosi puțin mai târziu. Amestecăm cu mâna până aluatul prinde formă, apoi răsturnăm totul pe masă. Frământăm doar până omogenizăm totul. Nu insistăm prea mult, pentru că nu vrem să legăm glutenul din făină. Vrem sărățele fragede care se topesc în gură. Aluatul trebuie să fie puțin lipicios, dar destul de ferm. Dacă cumva vă iese moale, deși n-ar trebui, puteți să mai puneți puțină făină. Întindem acest aluat într-o foaie dreptunghiulară, mai mult lungă decât lată, cât se poate de lungă de fapt. Ungem toată suprafața cu untul pe care l-am oprit mai devreme. Apoi rulăm pe lungime. Acest pas va crea în sărățele câteva straturi. Când untul dintre straturi se topește în cuptor, creează un mic efect de foietaj și devin afânate, fără să folosim drojdie sau praf de copt. Acum tăiem ruloul de aluat pe jumătate, punem fiecare bucată într-o pungă de plastic și dăm la frigider. Îl ținem cel puțin 2 ore, dar se păstrează foarte bine până la 5 zile. Așadar puteți face aluatul înainte și îl coaceți când aveți nevoie sau când aveți timp. Când vă hotărâți să preparați sărățelele, preîncălziți cuptorul la 170 de grade Celsius. Scoateți o bucată de aluat din frigider, o lăsați câteva minute la temperatura camerei, înfăinați masa, puneți bucata de aluat în centru, mai presați puțină făină deasupra și întindeți aluatul într-un dreptunghi. Trebuie să obținem o foaie cu grăsimea de aproximativ 3-4 mm. Din această foaie tăiem fâșii lungi de aproximativ 1 cm, 1 cm și jumătate lățime. Eu mi-am făcut aici niște semne ca să-mi iasă cât de cât egale, dar voi le faceți cum vreți, bineînțeles. Apoi aceste fâșii lungi le tăiem pe jumătate. Transferăm într-o tavă tapetată cu hârtie de copt, le ungem cu ou bătut, cu o lingură de lapte sau cu o lingură de apă și le presărăm cu mac, chimen,
susan și neapărat puțină sare grunjoasă. Se coc în cuptorul preîncălzit la 170 de grade timp de aproximativ 20-25 de minute. Poate dura o idee mai mult sau mai puțin în funcție de cuptorul fiecăruia. Așa arată când sunt gata. Să rupem una să vedem și interiorul. Obținem un efect de afânare, fără drojdie și fără praf de copt. Puteți să faceți din acest aluat și covrigei, spre exemplu. Aveți nevoie de o astfel de formă ieftină. Eu am cumpărat-o de la piață, de la tarabele cu ustensile. Procedăm exact la fel ca la sărățele. Sunt gata și covrigeii copți. Trebuie să vă mai spun că uneori când rupeți un covrigel sau o sărățea caldă, s-ar putea să găsiți centrul puțin umed, ca și cum ar fi necopt. Nu vă îngrijorați, este doar efectul brânzei care este topită. Când se răcesc, vor arăta normal. Resturile de aluat se refrământă și se refolosesc, deși straturile nu mai ies chiar așa frumos. Puteți decupa și alte forme după imaginația voastră. Eu încerc să fac aici niște triunghiuri cu găurele, ca să semene a triunghiuri de cașcaval. Dragilor, aceasta a fost rețeta de astăzi. Din această rețetă vă ies cam 3 tăvi de produs. O mulțime de ronțăi delicioase pentru toată familia. Spor la bucătării, dragilor! Vă pup! Numai bine!